versuri superbe. Ascultați-le atent. De ce iubim? De ce visăm? De ce greșim? De ce iertăm? Poate pentru că din iubire ne-am născut și iubirea ne-a îndrumat de la început. De ce iubim? De ce sperăm? De ce suferim? De ce uităm? Poate pentru că a iubi e omenesc. Alt răspuns nu știu, mă iubești și te iubesc. De ce iubim? De ce visăm? De ce greșim? De ce iertăm? Vreau să aud de la voi așa. Așa, nu vă audiți. Doar iubirea cea care face posibil tot. Dă-mi iubirea ta și-am strămut puțin din loc. Doar pentru că la iubire omenesc. Alt răspuns nu știu, mă iubești și te iubesc. De ce iubim? De ce visăm? De ce greșim? De ce iertăm? De ce iubim? De ce visăm? De ce greșim? De ce iertăm? Și acum, foarte simplu, dacă ați venit pentru că ne iubiți, vreau să cântăm împreună. Ia să vedem cine cântă în seara asta cu direcția 5. Să vă arăt eu ce aveți de cântat acum. Cam așa. Poate pentru că din iubire ne-am născut. Mulți o știți, nu? Și iubirea ne-a îndrumat de la început. Haideți! Poate pentru că perfect! Și iubirea ne-a îndrumat de la... Mulțumim mult! Tot ce vreau de la voi este să rețineți 4 cuvinte. Iubim, visăm, greșim, iertăm. Acesta este refrenul. Cântăm împreună? Sunteți de acord? Vă vreau pe toți. Hai să vedem. De ce iubim? De ce visăm? De ce greșim? De ce iertăm? Acum doar voi. De ce greșim? Și mai ales mulțumim din suflet.